Dacă rulezi campanii de captare de lead-uri pentru afacerea ta, salvează acest video. Atunci când revii spre persoanele ce ți-au lăsat datele lor de contact, e bine să le reamintești emoția ce le-a stârnit curiozitatea de a-ți lăsa datele lor. Ei procrastinau și o emoție sau o nevoie legată de mesajul din reclama ta le-a stârnit interesul atunci când au părăsit rețeaua de socializare pentru a completa formularul tău. Ți-au lăsat datele, iar acum este foarte important modul în care revii spre aceștia. Dacă o faci la telefon, amintește-le de îndată ce răspund că ei ți-au lăsat datele pentru mai multe informații. În schimb, dacă îi contactezi prin e-mail marketing, creează din prima o punte de legătură și fă-i să înțeleagă că pot oricând să-ți răspundă la e-mail-uri. Ba mai mult, cere-le să o facă și să-ți dea un feedback despre ceea ce deja le-ai oferit în primul e-mail. Multă lume spune că e-mail marketingul nu funcționează. Și într-adevăr, dacă nu creezi o relație între tine și potențialul client prin care el să înțeleagă că poate comunica cu tine la fel cum și tu comunici cu el, relația se stinge rapid. Mai ales dacă îi trimiți mesaje plictisitoare și neinteresante pentru problema inițială care l-a și făcut să-ți dea adresa de e-mail. Pentru mai multe sfaturi utile, dă-mi un follow.